Hai, salut, bă, fraților! Astăzi jucăm FIFA și încercăm să facem la turnament aici, la Euro 2024. Că am și eu un quest aici. Uite-l, acelea, să câștig pe World Class acolo. Și iau un pachet de la 24 plus de euro. Și dacă e, fac filmarea astăzi. Nu uitați de ceva aici, un like, un subscribe și o fi acolo, la pomană. Și hai să începem. Unde e, mă, turnamentul ăla? Uite-l aici. Dăm la World Class, frumos. Ce să o luăm? Cred că... Hai că câștig cu România, măia. Facem cu România. Dacă și câștig, o fie bombă. Hai, mă, dă schimb, nu vreau animație. Așa. Cu Ucraina. 3-0 direct. Ce să mai facem? Bă, de o căldură aici. Mai pot. La voi cum e? Căldură sau frig? Hai că revin în meci, că până să face... Gata, ne băgat. Așa, aoleo. Așa. Ucraine. Hagi. Direct. Bun. Bă, dar driblează, bă, prostului. Mudric. Nu. Tragi. Bum. O, ce driblare proastă. Stanciule. Rațu. Bun. O, i-am schibit rezuit. Ma. Du-te în față. Dă-i. Nu. Nu. Ia-ți de afară. Bun. Nu. Dă-i cap. Stagiu. Coman. Hagi. Ăsta. Alibek. Bum. Cap. Alibek. Bun. Ce fac? Unde dai pase, bă? Coman. Bă, da, ești prost. Unde dai pase? Cap. Ești prost. Bun. Bum. Dar nu mai luam, mă, frate, mingea. E bine. Bă, dar dai și tu pase dreaptă. Bă, pe bune. M-a pus în cur. Iar. Ia gata. Să crești mare. Așa, rațu. Deja, mă, vere. Că a trecut puțin timp. Haide. Hagi. Hadi Coman. Hadi Beck. Bă, ce mă pune asta în cur? Bă, nu. Nu, cap. Bine. Moldovanu. Hagi. De lui Oliver. Bă, ești prost. Unde dai, mă, pase? Bă, cât de aproape. Da. Frumos. Bă, Stepancu. Te-am pus în... Ce? Nu spune că e fault. Nu. Fă ceva în cap. E bine.
Bun. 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 Bă, dar întinde-mi la piciorul. Hă. Ua. Nu, nu. Bă. Nu, cap. Nu! Nu intra și acolo un craci. Șut! Marin! Bă, ce e pe pastele astea? Bun. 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 Haide, haide, haide! Acolo? De ce am lag? Bă! De ce am lag? Lasă-mă caput! Bă! Nu, nu, nu! Barcu! Dai! Bă, da, mergi, bă, nu mai schimba! Ha, egal! Hă. Nu, că i-am lăsat eu, nu altceva, i-am lăsat eu. Că nu da altceva. Mă, cu Belgia. L-a schimbat pe Belgia. 7-0 îi fac. Am avut eu lag și ai pierdut, mă, de asta. Mă rog, am pierdut, era egal. Că am avut eu lag, nu altceva. Am revenit cu meciul. Belgium. Haide, mă, mergi. Nu mai arăta echipele că le știu. Haide. Oh! Oh! Ia stai, mă. De Bruyne, marș! Nie! La coteț! Frumos, și pastă lui Alibec. Oh! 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 Oh my god! De ce? Oh, ce pasă prostă! Cum ar... Da caz, mă! Nu cu locu! Nu, nu! Ce bine! Noroc că era prost. Bă, da driblează, mă, Hagi! Hagi Wagi. Bun. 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 Mă joc cam ărta cu ei, ești nebun la cap. Oh! L-am schimbat de rezuit. A, dai mă și dreptul de care aia. Afară. Bă, cum adică? Șut! Oh, ce bine. Nu, trec și... Nu, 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 am necare toți, unul pe altul. Nu, nu, nu! De ce? Nu mai te skip, nu mai vreau să văd. Gata. Acum mă pun full tryhard. Nu mai bei! Da, dumla, dumla, da. Da, dumla, dumla, da. Da, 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 da. Da! Alibec, te pupi și te iubi. Ia uite, mă, ce gol urât. Hihihi. Ce de pas? Alibec, Iară! Iară! Iau! Prea bun pentru România, frate. 2-1. Nu se pune nimic cu România, ce ai? La coteț cu Belgia. Nicăieri undeva. La coteț. La coteț cu Ucraina. Pase. Pasă înapoi. Și... Cine am net? Ce? Ia bă, Hagi.
Ua! Bă, dar n-a băgat piciorul. Trosard. Boina, boina ca lava. Boina, boina ca lava. Bă, nu, nu, nu! Horațiu Moldovan, te iubesc. Așa, Alibec. Opa. Opa. Hagi! Alibec! Oh my god, Raymond, oh my god. Oh my god. Sunt prea slabi belgienii pentru mine. Prea slabi. Fuuu! Cum mă are mingea? Coman. Bancu. Bum. Nu! Bum. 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 Nu! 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 40, nu, mă, 4-1, nu, 3-1, nu. Hai mă, drăguș, tai dăm aici. Lui Hagi, lui Bancu, lui Coman, lui Drăgușin. Driblă, șut. Muhahaha. 4-1. Imposibile. Lipupu. Ce faci? Bă, Hagi. Și, Mangala. De Bruyne mori. Bă. Ce driblă, bă? Am și eu care roata. Stai și nu co. Drăguș. Uaa! Pe World Class 5-1. Belgia. Să iei la... Te ce-a făcut, mă? Așa. Nu dăm gol niciodată cu Horațiu Moldovan. 5-1. 5-1. 5-1. 5-1. 5-1. Eee, mamă, te rebuta. Alibec, Alibec, Alibec. Prea bun Alibec. Cu capul ăla de bec. Locul 1 în grupă. Slovacia să fie prea ușor pentru mine să bat. Că na. Musca mătii. Gata, am prins-o. Așa. Să continuăm la meci. Gata, mi-a venit cu meciul. Așa. Mergi. Nu mai arăta animație iară. Așa, am revenit cu meciul. Că a durat mult la așteptare acolo. Ce-a făcut, mă? N-am înțeles ce am făcut acolo, dar ok. Ce prost sunt. Ce gol de la distanță, wow, imposibil. Nu mai da pase. Cum m-a dat pe lângă el? Frumos. Te mă spate, că dacă dau un spate. Oh. Oh, nu. Oh, nu. Oh, nu. Abilec. Nu. Ua. Nu! Ah, e bine. Ce m-am căcat pe mâine. Hagi. Hagi driblează frumos. Frumos. Frumos acolo. Și frumos gola.
Nu! Și ce intra golul ăla, bă, frate? Hagi? Albec? Dribbling? Și gol. Nu, gol de la Coman. Bă, da, ești prost. Ei, bă, fratele meu. Easy pasă. Easy. Glumeam și eu. Bă, nu glumeam. Frumos, Hagi. Frumos, dribbling, pase. Albec. Dribbling. Paseară. Hagi, dribbling. Fără paseară, aparent. Marin! Ok. Easy! Bă, bă, s-a blocat jocul! S-a blocat jocul! Frumos. Bă, deci. Wow, ce vânecare frumos. Wow. Wow. Nu mai da. Și bine. A dat pe lângă ca prostul, mamă. Cred că e pe mine, uai. Agi. Driblez. Ba nu driblez. Ba da driblez. Albec. Bă, de aici. Iese afară? Nu iese afară. Ce? La Coman? Pe bune că la Coman dai. Ce liniște. Horror. Fu. Uai. Fin. Fin. Băi. Afară, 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 afară. Yes. Fin. Fin. Bine, mă. De la maxim. Dubl Hagi. Wow. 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 Duda. Dude. Cium. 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 Coman, ești prost. Mergi în spate. Dacă iar să face egal, nebunesc. Nu dai mă tu gol. Dai mână, mână, dai mai repede. Frumos. Frumos. Acum. Nu, egal, iară. De ce, mă, egal, iară? Nu se pune că n-a avut net. Round of 16 România. Wow, România cu Olanda. 3-0 pentru România, logic. Hai, portocalelor, că vă moară niță. Revenim în meci. Am revenit în meci și numai că ne apare aici timurile, că nu le știu deja. Logic. Hai, mă. Da Jong. Simons. Somon. O. Îți dă Marino. Alunecare. Ah. Mamă. Albec, frumos. Spate. Hagi. Nu! Ia! Înapoi lui Sfânt. Lui Hagi. Hagi driblează. Frumos. Driblez. Frumos. Acolo. Cap! Mama mea! A apărat Vardan Dugger. Cum îl chema pe ăsta? Afară? Nu e afară. Dă-un fries! Dă-un cartofi!
Dacă dai gol, e gay. E gay, Gakpo. Las că revenim noi, nu contează că e 1-0 sau ceva de genul. Ia, bum! Fin! Ceva spune că pierdem. Dar ăla care îmi spune minte. Că uite la golul ăsta aici. N-am văzut nimica. Frumos! Frumos! Bă, ești prost, bă, Abibec. Afară. Nu e afară, logic. Că da, friez, el meu e prost. Maria, ce faci, frate? Dai plecare pe lângă. Bum. Bum. Ce mă pasa aia? Lui Somon. Wow. E deja jumate și 1-0, deci este foarte bine pentru noi. Dăm așa lui Hagi. Înapoi lui șut. Lui ăsta, lui Rață. Lui Aibec. Driblați și tu în altă parte. Și-a mea cu mance. Gakpo. Wow, ce alunecare, wow. Wow. Filmez de jumătate de oră aproape, frate, deja. Doar să câștigăm noi turnamentul, că nu e așa de greu. Epic save! Hagi. Mă, dar driblează, bă, frate! AK-47-le meu. Aruncă la ăsta. La stâncă. Da, driblează, mă, vere! Dacă se blochează jocul, frate. Șut lui ăsta, lui urâtul ăsta. Care-i capul spart acum. Driblează-n puii mei, Hagi! Bă, Alibec. Nu afară! Acore cu buseu, el corazon. Afară. Așa, mă uit așa. Așa, da. Ce mă arunca acolo, arunci, mă, vere? Nu mai ia tu gol, lasă. Mergi, mă, în căcatului. De ce te-ai șut? Uite, bă, cum pierd meciul ăsta. Și-am așa pe ei de olandezi. Ce, mă, vere pasa aia, mă? Bă, și-am așa în gura ta să mă piși. Bă, da-te-n copănel. Mult, am pierdut deja. Ce mai fac? Atacant, repede, attacking. N-am nicio șansă să fac. Să schimb pe cineva? Mihail, în locul lui... Abar n-am. Am pierdut în căcatul ei. Mă piși în gura voastră. Hei. Bă. Uite și tu, bă, vere. Și-au de-astea eu. Și-am și în gura lor. Uite și cât de bine era, frate. 5-1. Belgia. Să văd cam ce dă la... Stai așa că... Așa. Am la Euro 2024 aici la event, cred, la rewards. Cred că am făcut de-alea. Minci de-alea, că se urmesc. Sau și un de-ala. Am 100, da? Dăm la week 3. Că zic că asta era cu gemuri. Și dacă îmi dă gemuri, iau un pack de la de 94-99. Uite. Dacă le dă pe astea, iau 2 pedale. Dar nu pot. Hai, te rog eu frumos. Te rog. Dăm gemuri.
Ești... Ei. Asta a fost-o pentru azi. Ne revedem și mâine la un alt meci pierdut versus Olanda. Hai, pa!